În 1476, Vlad Țepeș ajungea din nou în centrul unei lupte disperate pentru tronul țării românești. Domnitorul care sfidase Imperiul Otoman cu ani înainte revenea acum într-un context politic mult mai fragil. După o campanie scurtă, dar violentă, Vlad a căzut într-o ambuscadă lângă București în condiții neclare. Sursele medievale nu oferă o versiune unică, însă sfârșitul său a surprins întreaga regiune balcanică. Capul său a fost trimis la Istanbul ca dovadă crudă a victoriei și a rupturii definitive. Pentru otomani, gestul avea valoare politică. Pentru creștinii din nord devenea începutul unei legende întunecate. Așa s-a încheiat viața unui voievod temut, dar povestea lui a continuat să crească după moarte.